Vineri seara, una dintre cele mai interesante trupe de muzică românească, Distinto, Bogdan Caragea, Ion Moise Bădulescu și Alex Pârvu, au susținut pe scena Casei de Cultura Sindicatelor Dacia Mioveni un spectacol de excepție dedicat femeilor. Duminică seara, un alt spectacol a fost dedicat femeilor, Măicuță cu doruri multe. Concertul a fost organizat de Asociația Pensionarilor Viață Lungă și invitat special a fost îndrăgitul interpret Gheorghe Turda. După un așa de reușit spectacol aici la Mioveni, sufletul meu e încărcat de satisfacție și de împlinire sufletească, pentru că am dăruit tot ce a frumos a fost mai frumos al sufletului meu pe scenă, prin cântec. Sigur că aș fi vrut și mai mult, dar timpul nu ne-a permis să susținem un recital de 2-3 ore. Dar o oră și un sfert cred că a fost ca timp suficient să îi împlinesc pe toți prin cântec și prin dragoste și omenie și respect pentru marele public și mai ales pentru cel de aici de la Mioveni. Le dăruiesc multă sănătate doamnelor, domnișoarelor, mamelor, surorilor și, vorba aceea, prietenelor. Tot în acest weekend, reprezentantele sexului frumos au fost răsfățate în cadrul Târgului Mărțișorului, deschis pe 5 martie la Centrul Cultural Educativ Mioveni. Participantele au beneficiat de tratamente faciale, make-up și hairstyle, toate oferite de participanții la acest târg. O vom tapa pentru început și pe urmă îi vom face o codiță de pește. Așa, la spate. În ce constă această codiță de pește pentru necunoscători? Împletitura în două. Va veni foarte frumos, lejer.